Salutare toată lumea, bine ați la un nou episod de Minecraft. De data asta o să vă arătăm un truc în care puteți avea diamante infinite. Trebuie să aveți, pentru acestea vă trebuie un crafting table, un anvil și 9 diamante. Hai să începem. Luăm cele 9 diamante din chest. Și le numim orice. Dăm așa la nimerără. Și pe asta îl cheamă JSJBJ. Aici avem. Dăm la blocul de diamond. Craftăm. Și ne-au rămas acele diamante. Acum facem diamantele astea așa. Facem 2 blocuri de diamante. Acum facem asta înapoi. Avem 3 blocuri de diamante. Ați văzut? Diamante infinite. Aici sunt diamantele. Și aici să stea așa. Și așa. Vă duceți voi. Aveți level. Și mai faceți PvP, știi? Și doar cu ce faceți voi. Nu vă luați nimic. E doar un glitch în Minecraft Pocket Edition. Faceți așa. E foarte șmecher acest glitch. După aceea vă faceți pac. Trebuia pantalon. Așa. Vă faceți full armură diamond. Dacă aveți și bețe chestii, vă faceți săbii. Și așa, te faci full diamond. Foarte simplu și ușor. Uite, mai avem pac. Da. E foarte șmecher acest truc. Eu l-am folosit și chiar îmi folosește. E foarte ușor. Da. Ingredientele sunt 9, vă trebuie 9 diamante, neapărat, nu merge cu unul, trebuie neapărat 9 diamante. 9 diamante, un anvil și un crafting table. Astea sunt componentele necesare pentru a face acest truc. Neapărat 9 diamante, pentru că dacă numesc 9 diamante, astea, de exemplu, am numit tot diamantele în anvil. Și eu dacă craftez un bloc de diamond sau așa, merge. Sau merge cu orice, cu coal, cu iron. Și vă faceți diamante infinite. Foarte șmecher și ușor. Da, sper că v-a plăcut acest episod. Vreau și eu like-urile care le am. Care le strâng. Da, sper că v-a plăcut acest episod. Vreau și eu 20 de like-uri pentru că a fost foarte greu să găsesc acest truc. Am căutat foarte mult. Deci da, la revedere.